Cum ești, Alice? Ești dulcică? Ești dulcică? Ia să vină să te văd ce frumoasă ești. Păi de ce fugi, mă? Ai adus țigări de lic? Stai așa. Ce mănânci, Alice? Ia uite-te la mă. Ce mănânci? Banană. Mai respiră. E bună? Dar tu ești copil cu minte și păpăcios? Cine a adus-o? Las că ne zici mai târziu. Ia, cum ai gura? Ia plină? Ia. Plină? Ai și tu? Motor? Păi tu ești mecheră, mă, mamă. Ia bagă mămțele în buzunar. Ia arată cum mama e bună și cu mămțele în buzunar. Ia arată cum mama. Uita al meu. Așa? Știi că cum e. Știi că cum e. Unde te aștept să ajung să mă.